Cine îmi ține, frate, pistolul la cap? Cine îmi ține pistolul la cap? Tu care conduci? Vreau să mă duc la un prieten. Ok, ok. Mă duceam la un prieten în vizită. Păi normal că văd, că întorc ca mâinile legate, nu capul legat. Am... Unde mă duceți, bossul? Nu mă lasă să mă dau jos. Nu mă lasă să mă dau jos. Gata. A, mersi. Da. Da, te aud. Da, te aud. Da. Da. Spune, spune. N-am auzit, zi, spune. Nimic, frate, de autoapărare. Ăla e briceag, frate, mă auzi? E briceag, când mă mai duc și eu cu băieții la un grătar, mai tai și eu carne, mai... Și pistolul are gloanțe oarbe, frate. Păi, eu știu. Mamă. N-am, frate, informații. Dar nu vând droguri, frate, de unde știi tu că vând droguri? Eu mă duceam la un prieten acolo acasă.
Păi nu știu, frate, faci acuzații false. Păi dacă eu mă duceam la prietenul meu în vizită, e mai sărac și stă în cartierul famat, nu e vina mea. Cum? Pe cine să cheme? Eu n-am niciun coleg. A, pe prietenul meu la care mă duceam la el. A, Julio, frate, Julio. Da. Bă, frate, nu știu. Bă, eu îmi doresc, adică, nu știu. Dar îți dau banii, frate, îți dau banii, îți dau tot ce am pe mine, te rog eu, lasă-mă să trăiesc. Uite, fii atent. Dezleagă-mă să-ți arăt ce am la gât, frate, dezleagă-mă. Dezleagă-mă să ieși la gât. Am lanț de 24 de carate. Stai așa să văd dacă îl mai am, dacă mi l-au furat. Ajută-mă să-mi dau hanoracul ăsta jos. Dăm hanoracul jos de pe mine. A, nu-l mai am, nu-l mai am. A, ok. Pune și mie pe ăsta la loc, că îngheț de frig. Gata. Frate, pe ăștia am găsit la magazin. Ce-i spun? N-ai auzit, bossule, că am pistol cu gloanțe oarbe? Ți-am și zis. Acum mai cum să văd dacă lasă armajă sau nu. Uită-te. Fără... Aha, te-ai dus, puiule. Te-ai dus, puiule. Cu arma de calibru mare în mână, te-ai dus. Ți-am zis, frate, am pistol cu gloanțe oarbe. Și briceagul, l-ai văzut, e de la de vânătoare, frate. Mai merg la un grătar, mai tare carne, mai... Mamă, bossule, ce ai spus? N-am auzit. Nu e, bossule, e briceag. E briceag. Dar nu te mint, e briceag. Da, frate, ți-am zis că e pistol cu gloanțe oarbe. Pistol cu gloanțe oarbe, am 250 de gloanțe oarbe pe el dacă nu mă înșel. Da, scuză-mă, vina mea, am două pistoale, unul cu gloanțe oarbe și unul cu alice. Că se leagă, n-ai văzut. Unul e cu gloanțe oarbe și unul cu alice, frate. Ce ai spus? Vezi că te auzi urât de la... De la mască, cred că e. M-a ridicat. Da, spune. Normal. Vreau, frate, cum să nu vreau să prind a doua zi. Bun. M-am aruncat în apă, am murit. Te-ai dus, până.